Mă numesc Rogojin Oleg, sunt șoferul la Fauna Orheiul. Plecăm la lansarea porumbeilor la Ucraina, orașul Kovel. E finala, pe data de 25, 520 km. Și vom vedea care porumbel va veni primul, cu 3 delegați, adică holubari, care sunt Gheorghe Vanci, Costel, Nicolae. Plecăm împreună. Один.
Голуб, нога повісилась. Повислась за кольцо. Все, Нормально. Они сейчас быстро наберут. Часом є як з двох сторін і збиваються аж крилами, чути як це. Як сходять, десь оце, раз і крилами аж б'ють. Так все, пішли. В дальню була, пішли, гляньте. Не, они сразу взяли курс. Это бывает. Дмитром своїх 6 голубів. 6 голубів, в мене 4 голуби на фінал. Зараз фінального прильоту, як летять мої голуби тут на Молдові. Дякую.
voi, ia ca așa și așa. Numai în vârfuri și călcâi, să se audă peste voi, să se audă peste voi, ia ca așa și așa. După coță și vioară, lara, lara, ia ca așa, să scoatem hora afară, ia ca așa și așa. După coță și vioară, lara, lara, ia ca așa, să scoatem hora afară, ia ca așa și așa. Opa! Vă salutăm că ne-ați onorat cu prezența și ați făcut o cinste și ne-ați venit și cât ați expus la expoziție niște porumbei de rasă, care cum socoate de cuvință, că dar în suflet fiecare om socoate că a lui pasăre. Și participanții cu niște diplome de mențiune de participare că au fost și au menționat cât de cât ca o amintire să rămâi pe viitor, că s-a produs un așa eveniment la noi în oraș, orașul Orhei, oraș erou, Caminul Culturii Mondiale, care nu știe, lasă să cunoască, că evenimente sunt multe, dar în orașul Orhei nu se petrece așa evenimente în toată ziua, dar cât de cât. Mulțumesc și mult pentru organizatori, pentru stăpânii gazda care mi-au primit într-un local așa frumos și pitoresc aranjat. Tatăl meu e vânător, măi, dar eu sunt al lui fișor, măi. El vânează căprioare, dar eu fete bălăioare, la da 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 da. El vânează căprioare, dar eu fete bălăioare, la da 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 da. Pentru tata-i sărbătoare, păi când e zi de vânătoare, el vânează iepuraș, dar eu fete la oraș, la da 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 da. El vânează iepuraș, dar eu fete la oraș, la da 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 da. Tatăl meu e vânător, măi, dar eu sunt al lui fișor, măi. El vânează păsărele, dar eu fete frumușele, la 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 da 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 da. El vânează păsărele, dar eu fete frumușele, la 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 da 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 da. Bălăioare și brunete, păi Nătăliță și Georgete, Valentine, Violete, Anișoare, Nicolete, la da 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 da. Bălăioare și brunete, Nătăliță și Georgete, la da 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 da. Încă două partide. Он первый так это. Три. Белая кольцо. Белое кольцо? Да. Белое или нет? А какое? О, все. Așa la ferestră. Amândoi, uite și doi acolo. A doilea soler. Cine doile, Dima? Спать аллергат. Санду.
Ce înseamnă asta? Нехай заходь. Не заходи. Все, есть. Я у вас все остался, вот еще это проходящий. Hai prieteni, la mulți ani sus paharul, că e zi de sărbătoare jos amarul. Hai prieteni, la mulți ani sus paharul, că e zi de sărbătoare jos amarul. Hai prieteni, să ciocnim măi, cu tot să ne veselim măi. Sus paharul, la mulți ani măi, așa ca de zile mari măi. Hai prieteni să ciocnim pentru pace, care om de omenie ce-l-mi place. Un coloborator din Ucraina, care particip la multe coloborame. Mulțumim prietenul nostru din Moldova, Dumitru, care a participat la dânsul la coloborăm. Îți mulțumim, am locul 4, 17, locul 35 și cred că dorindu-i lui domnul Dumitru sănătate, bucurie și fericire. Mă ocup cu porumbei din mic copil și sunt campionul Ucrainei pe multe categorii de zboruri. Dorim la toți participanții la coloborame să fie fericiți, sănătate. Mulți ani!